Ce vreau să vă întreb? Domnul Bolojan, ca să terminăm să mergem puțin mai departe, domnul Bolojan are jumătate din PNL, jumătate din PNL. El o să vă spună că are mult mai mult, dar nu e așa. 70%, am văzut voturile. Cealaltă parte, în care faceți parte și dumneavoastră, v-ați făcut această platformă conservatoare. Ce înseamnă asta? Adică partidul e splitat, este un grup, este o facțiune ideologică? Nu. Sunteți în PNL acum sau nu sunteți în PNL acum? Suntem fix în PNL și cred că suntem mai PNL decât mulți alții care în urma deciziilor justiției se etichetează PNL. Nu, că o funcție nu mă impresionează în mod deosebit, să știți. Faptul că ne schimbase din funcțiile de președinți de organizație, nu e un capăt de țară, nu e un capăt de drum. Excluderi n-a operat niciodată, doar le-a verbalizat, ne-a fluturat această De ce nu credeți că a operat excluderilor? Pentru că nu există motiv. Pentru că, știți, ne faci puciși, ne faci trădători. Păcatul nostru fiind că am votat un guvern liberal cu premier liberal. De fapt, ăsta e singurul argument. Altfel, ce ne-ai putea reproșa? Sincer vă întreb. Pentru că excluderea este o sancțiune generată de o încălcare gravă a statutului. Acum s-a ajuns la ideea de excludere doar pentru că nu ești de acord cu mine. Asta în PNL. Exact. Adică faptul că nu Tocmai mai există... de-aia nu operează aceste excluderi până la final, pentru că nu poți, pentru un delict de opinie, să dai afară jumătate din partid. Și vă spun că pe măsură ce avansăm și aflăm din media despre proiectele, întâlnirile oculte, discrete pe care liderul de partid le are, foarte mulți din partid își încep să înțeleagă că argumentele noastre ale vechilor liberali sunt reale. Că ceea ce spunem noi și spuneam exclusiv în interior ca să nu lezăm imaginea partidului, dar am început de câteva luni să ne apărăm și în spațiu public. Pentru că, doamna Matei, am auzit la etichete de 3 luni de zile, mi s-a spus că sunt PSD-istă. Apoi, slavă cerului, iau orice liberal de pe lângă Bolojan, să văd dacă are un sfert din demersurile mele anti-PSD și din declarațiile mele anti-PSD. Și atunci o să văd... tabără, zonă din presă, propagandă care s-a mutat de la Nicu Șordan la domnul Bolojan și... E aceeași propagandă care pune o poză cu noi, liberalii conservatori, de pe pajișta ambasadei SUA, dar când vine vorba de întâlnirea domnului Bolojan cu Simion, e undeva la și altele, ascuns în josul paginii știrea aia, de parcă nu e știrea aia, este pur și simplu, e o întâmplare. Adică, știți, membrii noștri de partid trebuie să știe adevărul. Eu nu mă adresez acum altora din politică. Eu fac dialog cu dumneavoastră pentru că simt această nevoie ca fiecare membru PNL, că e din Maramureș, că e din satul mare sau din Timiș, să afle de la mine punctul meu de vedere. De aceea am făcut și această platformă liberal-conservatoare. Pentru că este un spațiu în care, fraților, avem dreptul să spunem orice gândim noi și să discutăm. La partid nu se mai discută nimic serios. Se discută schimbări de președinți care nu sunt confortabili din funcție, se discută despre ce mai tăiem și cum mai tăiem, dar nu se discută în mod real despre direcția în care Partidul Național Liberal merge. Și atunci am spus că acest for de dezbatere merită să aducă în atenția colegilor din partid câteva subiecte. Știți că Partidul Național Liberal nu mai vorbește nimic despre ușurarea taxării pe muncă, despre ușurarea taxării pe mediul de afaceri, despre antreprenoriat, despre profesii liberale. Și când nu mai vorbești despre temele tale predilecte de liberal, atunci vidul ăla, vacuumul ăla, se umple cu teme useriste. Și una din ele care mă scoate din sărite realmente, mă apucă toți dracii când văd cum PNL-ul ăsta a devenit un partid cu discurs antijustiție. Deci luați toate vocile din actuala conducere a Partidului Național Liberal. Da, e această luptă pe care domnul Bolojan și-a asumat și pe care nu o să o câștige niciodată. Da, știți, era... Deci,
PNL-ul se luptă cu Partidul Național Liberal se luptă cu meseriile liberale. Asta este cu toate profesiile liberale adică am ajuns să ne luptăm. Ați adus subiectul la justiție. Dumneavoastră înțelegeți de ce domnul Bolojan, eu l-am văzut aici și la interviuri, a venit la colegii de la G4 Media, nu vrea să respecte deciziile justiției. Nu ține, adică nu are reprezentarea și nici nu-l interesează ce scrie în Constituție. Nu are reprezentarea că justiția, totuși o altă putere în stat, pe acel check and balances cu executivul și cu legislativul, pur și simplu e dânsul și spune că trebuie să mă răfuiesc cu justiția, da? Știți foarte bine ce putere are justiția. Nu e că face un jocabil, domnul Bolojan. Nu subestimați capitalul politic pe care l-a câștigat, generat de această polemică contundentă cu sistemul judiciar. Nu mă interesează capitalul juridic, politic, mă interesează ce spune la lege. Adică nu, dar m-ați întrebat de ce face acest lucru. Tocmai. Pentru că suntem într-un context în care justiția nu este foarte populară și asta trebuie să o spunem, din păcate. E un adevăr pe care va trebui mai devreme, sau o realitate pe care va trebui cu toții să încercăm să o transformăm în altceva. Lipsa de încredere temporară în sistemul judiciar, favorizată de foarte multe atacuri ale politicului din ultimii ani, favorizată de greșelile proprii ale sistemului judiciar, de anumite decizii. Aceste lucruri ne-au dus în punctul în care am ajuns să ne sabotăm singuri și să șubrezim statul de drept noi, decidentul politic, decidentul guvernamental. Da, Ilie Bolojan și-a asumat această bătălie directă, această diagonală directă cu sistemul judiciar pentru că este o bătălie populară. Total greșit. I-am spus-o, am spus-o în birou politic național. Și este pe banii noștri. Adică faptul că nu le dă pe credibilitatea noastră ca stat și până pe banii una alta. Și pe banii din taxele și impozitele plătite de noi. Pentru că dacă domnul Bolojan nu respectă niște hotărâri definitive judecătorești, știți bine că și se ajunge de la banii se vor da, cât, mai devreme sau mai târziu. De euro se plătească domnul Bolojan de la el, de la moșie, nu din banii publici. Dacă o să vă uitați pe graficele de plăți în baza unor hotărâri judecătorești care trebuie făcute magistraților, o să constatați că e baza atât, dar la ea se adaugă dobânzi de țies pe nas. De aia și am făcut efortul și eu apreciez reacția de atunci a premierului Ciolacu. Să știți că eu în 2024, când eram la minister, am făcut plăți pe acele hotărâri judecătorești mari. Cred că 1.400.000.000, 1.500.000.000. Da, mi-au zis și șefii de parchete și din justiție că, într-adevăr, oamenii ăștia trebuie, adică nu sunt exagerați, trebuie să-i temperezi. Trebuie discutat. Nu poți fără un dialog la masă. Să știți, nici MCV-ul nu dispare dacă zâmbești sau dai șpagă sau te duci acolo și cumperi pe cineva. Nici intrarea în Schengen nu se poate obține pe zâmbete sau pe mângâieri așa, pe umăr. Totul se face prin dialog consecvent cu toate instituțiile, mai ales cu sistemul judiciar de la tine. Făceam o dată pe lună acel Consiliu Operațional de Management Strategic cu șeful Parchetului General, cu șeful Înaltei Curți de Casație și Justiție și șeful CSM. Așa s-a ajuns, pas după pas, chiar dacă nu eram de acord în multe din punctele de vedere, așa am ajuns. Și să plătim din hotărârile restante o sumă relevantă. Așa am ajuns să creștem. A fost prima dată 2024 când am inversat trendul din declinul de ocupare a instanțelor, a locurilor din instanțe și parchete, am crescut cu 5% gradul de ocupare. Am ajuns la 85% grad de ocupare în instanțe, tocmai pentru că am făcut acest dialog, cum să vă spun, ei mă presau pe mine, eu pe ei, ca să ajungem să mișcăm lucrurile. Fără dialog nu o să poată să facă nimeni nimic. Vă dau scris de acum. Iar conflictul nu te va ajuta deloc să faci pași. Nu, și e ineficient și e pe banii noștri. Asta e ca, ok, se poate lupta cu oricine, domnul Bolojan, dar nu pe banii noștri. Și
știți, finalul e doar unul singur, adică până la urmă deciziile tot în justiție. Iar când domnul Bolojan pierde, a pierdut la în cazul PNL, deciziilor în PNL. Complot judiciar. Tribunalul Ilfov, Tribunalul București, Curtea de Apel București, ICCJ. Deci pierde pe linie și o să piardă tot timpul. E justiția rea, e acea dublă măsură. Dacă ia pe cineva de la nu știu cine, e bună justiția. Dacă apare domnul Ciucu într-o situație complicată, poate e nevinovat, poate nu, tot justiția va decide. Nu, intră justiția în Partidul Național Liberal. Deși, adică e foarte greu să pui sub semnul întrebării pe actualul șef al DNA-ului. Adică situația asta pe care n-am văzut-o la PNL, dar o văd acum. Da, meciul ăsta cu justiția și discursul, narativul nostru din ultimul timp împotriva justiției este falimentar. Dar este un virus pe care apropiați ai domnului Bolojan. Da. Dar e un virus pe care l-am luat de la USR în ultimul timp. Și am să vă spun de ce. Au un caz particular pe care îl vede toată România. Un președinte pe funcție care are o hotărâre definitivă, da, legată de un incident de integritate, un conflict de interese. Oameni buni, alții au luat pușcărie cu suspendare pe conflict de interese și alte situații. Vă rog frumos, faceți abstracție de numele Friț. Îl cheamă Popescu de la Gorj. Da. Omul ăla este președintele USR și primar al unei comunități mari. Ce face omul ăla când până mai ieri partidul pe care l-a reprezentat a făcut din lupta pro-justiție standardul, mesajul principal al partidului său? Aoleu, am intrat eu până aici. Păi ce fac acum? Dacă am intrat în problema asta nasoală, nu mai e bună justiția. Deci justiția este nasoală. Și atunci fac referendum în interiorul USR ca să mă validez ca președinte. Înjur justiția căierea, fac din legea integrității harcea-parcea, vreo 200 de amendamente și acum o atac la Curtea Constituțională. Eu USR cu mânuța asta după ce am votat-o prin toți parlamentarii în plen. Înțelegeți? Deci a ajuns PSD-ul, a ajuns PSD-ul să se lupte pentru declarațiile de avere să fie publice. PSD-ul. Eu vă spun un lucru. După 20 de ani. Că mie domnul Friț mi se pare că a depășit nivelul pe care Dragnea îl avea de cerbicie în lupta cu instituțiile de integritate. Am trăit toți momentele alea. Dragnea era într-o situație complicată în proces. Și încerca să spele cu pragurile acelea. Cu pragul e aceeași, că e identică. Da, la situația de abuz în serviciu. Da. Dragnea a intrat la pușcărie pentru complicitate la abuz în serviciu, cu un prejudiciu, whatever, o mizerie. Când a fost o decizie a Curții Constituționale pe introducerea unui prag la abuz în serviciu, inclusiv PNL-ul, toată lumea a protestat, au fost 600.000 de oameni în stradă. Da, schimbăm legea, nu putem să schimbăm legea pentru că scapă Dragnea. Da. Ok. Da. Dar acum se poate că scapă Friț. Dar acum schimbăm ca să scape Friț. Pentru că are Friț o situație complicată. Bun, în realitate a trecut legea într-o formă în regulă. Da. Dar în regulă că au intervenit niște ONG-uri și PSD-ul. Ce vreau să vă spun, și multe partide au votat, că a fost o majoritate largă în Parlament, inclusiv PNL a votat. Dar ce vreau să vă spun este concluzia următoare. Băi, e greu să accepti că și PNL și USR fac toate aceste eforturi colosale, legislative și de comunicare ca să-l salveze pe Friț. Dacă asta este tema la care ne înhămăm toți, eu refuz să fac parte din gașca asta. Eu chiar fac pasul lateral. Dacă obiectivul PNL astăzi este să-l salveze pe Friț, iertați-mă, înseamnă că n-am înțeles de ce suntem în politica asta și care este interesul nostru ca partide politice. Eu am înțeles, Friț are o problemă, dar nu este problema PNL. Friț poate să supraviețuiască, să respire pe fața pământului și fără funcția de președinte USR sau de primar al Timișoarei sau să-l țină USR-ul. Păi nu, dar în ziua deciziei de la Înalta Curte, domnul Bolojan a schimbat prefectul și a pus un domn de la USR, de la Timiș,
care nu aplică decizia în alte curți. Nu există motivarea de la înalta Nu există curte, motivare, da. dar sunt absolut convinsă că acest prefect știe că încalcă legea dacă nu va aplica hotărârea în alte curți atunci când ea va fi redactată. Inclusiv prefecții de la USR de ce pot ar fi avea sfătuiți interes de bine. domnul Bolojan să scape pe Friț? Că domnul Bolojan, teoretic, ar trebui să elibereze postul de la partidul, de la USR, pentru că oricum el e un fel de lider informal al celor de la USR. Păi de ce? Că tocmai are nevoie de acest lider foarte convenabil, confortabil, numit Friț la USR, are nevoie de infrastructura online a USR în promovarea politicilor guvernamentale ale guvernului Bolojan, are nevoie de voturile USR și în același timp știe că această apropiere nefirească de USR în interiorul Partidului Național Liberal îi creează daune. Deci e ușor conflictat și de aceea face acest dans. Îmbrățișăm USR în spațiu public, în interior nu vorbim nimic despre tema asta. Ne vedem cu Simion că poate facem un guvern PNL-AUR sau mai știu eu ce, blocăm oricum guvernul Veștea. În interior nu scoatem un cuvânt despre delimitarea de AUR. E un standard dublu, nu pe o singură temă și sigur că lucrurile astea la un moment dat te pot supăra că le spune un coleg de partid. Dar eu le spun și în ideea în care domnul Bolojan le aude sau cineva din proximitatea domniei sale le aude, nu pare și își dă seama că poate nu-i bine, băi frate, direcția asta în care merg poate nu-i bună sau poate am greșit că n-am comunicat cu partidul.